așa. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, fă așa. Dacă vesel se trăiește, fă așa. Dacă vesel se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vesel se trăiește, fă așa. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, calcă așa. Dacă vesel se trăiește, calcă așa. Dacă vesel se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vesel se trăiește, calcă așa. Dacă vesel se trăiește, bine e. Dacă vesel se trăiește, bine e. Dacă vesel se trăiește, unul altuia